Da, n-am reușit cu pompa de benzină. Avem aici un alt ticou de rezervă. Ne uităm un pic, scoatem furtunașul de avans vacumatic. Dar nu ies. Și asta avem. Deci avansul vacumatic nu ies. Păi s-a rupt furtunul și nu a pus să iasă. Da, ia să vedem pompa asta dacă are distanțier sau nu are. Ia să vedem. Păi parcă are. Ia să luăm de la asta. Da, garnitura asta de la ticul ăsta pare mai intactă. Nu știu, pun o garnitură, 2, 3, 7. Hei, bun de pus mai multe garnituri decât una singură. Rămâne de văzut. Până la o nouă experiență, vă doresc numai bine, Doamne ajută!